jur de flu. El... Cea doini cântec de șuie. Tot Phoenix, măi! Pentru nopțile ce-au fost să vie. Ai pornit mai pe seară. Pentru sările cu iasumie. Ca să cânt un cântec de soare. Pentru roțile ce a să vie. Hai, basu, basu! Dormi în front! La refren toată lumea pe stăt. Vedem iarba, soarele... Asta e melodia, dar nu pe ieșea. Reamătul apelor și fiorătul florilor. Și sufletul mi-ncălzesc. Hai să fac eu așa. Hei, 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 păi cine a dus sub fata asta aici? Da, mă, bă! Dar ce mă critici așa? Cel mai bine să-l scrii și noi... Ia de mână cu impresarul care mă critică! Ia să scrie! Madalina nu-mi stresa clientul! Da, da, ai auzit de când de care să mă referi la sfârșit! Băi, dacă mă dai pe eu tot, te dau niște care! Framă! Framă, băi, eu nu știu! Eu nu știu, frate, ne rău! Framă, tu, da! Fii atent! Ia să dă-i frate! Dar luați elementele astea care ne incomodă! Deci nu ne lasă mintea clară, limpede, limpede! Deci, Ionuț, aici e vorba de artă. Adică da, mă, e, te uiți la mine, nu? Câtă artă și câtă... Nu, nu, nu. Am moacă de... Băi, deci noi trebuie să ardem, băi, ardem pentru frumos, da? Băi, deci... Freamătul codrilor... Nu, ai greșit! Freamătul codrilor... Freamătul... Nu, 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 nu. Oșnetul codrilor... Băi, da, tu ești tu sida, mă. Băi, n-am greșit, băi. Nu, normal, am pornit cu numai bine. Da, e. Da, e. Da, e. Doamne, spriță! Spriță-mi deocolic! Poșnetul codrilor, poșnetul apelor, reamătul apelor, zumbetul rutelor, poșnetul codrilor, îți întâlnesc! Și sufletul din spatul stresează. Închide, nu mai dat, băi, te omor. Nu mai pot. Nu te uita la el. Nu te uita. Deci, deci faci ceva asta când mă deschis, bă, omule, că nu ai ce citit după masă, nu vezi. Ține așa, ține așa. Hai. Deci, nu băgați seama, nu băgați seama. Băi, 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 OTV-ul, hai, luați OTV-ul de aici. Mă stresează. Băi, dar nu mai pun, mă, dar tu dacă bine, nu mai pun pe cuvânt. Deci, umuroșea omul. Mâine la drumeții, la așa, trebuie să cântăm 4 strofe. Vezi că 4, 8, uite, dar nu-i sit de asta. Dar merge cu ușurile deschise. Nu mai pot, umor. Lasă-mă pe mine singur. Eu nu mai pot, umor. Primați altul, când eu nu mai pot. Băiatul rău cu muroșa. Reamătul apelor și foșnetul codrilor, ele se întâlnesc.
sufletul mintea o taiesc. Hei, iarnă e iarba, soarele sus pe cer. Vă fost pe toți. Hei, hei, dusă e iarna, iarna, soarele e sus pe cer. Nu, dacă nu știi bucata, scrie pe un tablă, dar nu să citim tot. Hei, ce se întâmplă aici? Nu-i pe cer? Cine-i pe cer? Bă, da, mă-i pe cer, dar iarna cu dinții de fier s-a dus iarba păi, peste pleacă, de aici. Băi, pleacă, mă, stresule, cu cer, nu-i necam ce spui. Bă, nu mă, eu am un trac de scenă. Mă, mi-a fost pipet pe scenă aici, sau ăsta. Băi, ăsta, tu vezi pe scenă aici. Pe YouTube tipa, nu pe scenă. Eu nu, un artist trebuie să facă abstracții de mizerii de viață. Hai să o vedem pe două. Hai să o băgăm cu Muroșau. Nu mă, că nu știu eu pe Muroșau. Hai să învățăm lucrurile și mai mult. Ramătul apelor și poșnetul codrilor, în el se mă-ntâlnesc. Mă, sunt patru strofe. Patru strofe. În el se, un cântec, e un cântec. În el se întâlnesc și sufletul mi-i încălzesc. Hei, hei, verde e iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă e iarna, cu dinții ei de fier. Simplu, simplu. Hai mă ajutați. Simplu așa, că nu-l făcut acum. Dar filmul e mai greu. Hai mă ajutați. Da, nu. Hai, Bogdan. Adică eu un talent ca mine, am un trac așa cu o scenă. Ia zi mă să acum că ai ascultat și tu. Ce? Mă înțelegi ceva? Hei, hei, soarele sus pe cer. Nu, nu, moșu. Hei, hei. Ei, ei te spui două ori. Verde e iarba. Deci ăsta nu înțeles. Dați-mi un strop de apă aici, că căcați sub mază. Dulce e iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dulce e iarna, cu dinții ei de fier. Repetăm! Hei, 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 verde e iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă e iarna, cu dinții